ăia, doamne! Popor, n-am dreptul să comentez. Hai să cer câte face cadră. O optică. Acum nu mai pot să stau. Așa. Asta ce fac aici? Ești sora ta? Ea e la bal majoratului. Viselor frumoase, ai inocenței, ai jocului. O să vă prezentăm acum câteva momente dintr-un bal de petrecere. Concurenții sunt personaje bine cunoscute. Ce faci, man? Stai că nu știu. Ce faci, man? Bine, a? Termin-o. Dacă mi-ai făcut ceva, îți dau și o palmă. Ionuț Crenguț din Cumuluț. Din Pulululu. Bă, din Pulululu. Felica Ispirica din Cucurica. Au, că mi-e Și nu în ultimul rând, frații Grip din Uniunea Europeană. E timpul să intre pe scenă concurenții. Perechea numărul 1, fata babei și fata moșneagului. Nu e smeză! E frumoasă, harnică, ascultătoare și bună. Și păroasă ea era. Iar fata babei ai norocul să tuns. Și păroasă la rea la inimă. Nu învață nimic pentru bab. Dimineață de dimineață fata moșului merge la școală la 8. E atentă, își ajută colegii, are numai note de 9 și 10. Fata babei ajunge și ea pe la 10. Începe cu o pauză, copiază la lucrări, pe la 12 pleacă în oraș, că nu se deschid barurile fără ea. După masă, fata moșului s-a prin casă, teme, aia e fata babei. Ce mai? Și e mare. Aia era altă direct la masă. Ce mai? Aia e ca mine. S-o mai îngreșat pe aia. Păi da, bineînțeles. Seara, puțin la o pilă, la un sud. Ce mai? De gura slutelor, moșul o trimite pe fiică sa în lume. Să auzim ce s-a întâmplat. Am plecat puțin de acasă și am întâlnit o cățelușă slabă, ca mai de copiei. Am îngrijit-o, i-am dat de mâncare, am spălat-o, am curățat un pom de omis, am curățat o fântână, un cuptor de pâine, bine că era cu microunde. Și, deși n-am vrut nimic în schimb, am primit o ladă cadou. O ladă? De acolo este Bughi. Totul i-a dat fetei calde. Una rece. Acolo-i părul lui Bughi care o dat jos. Iar acasă, din ladă au ieșit numai bogății. Și câteva cărți frumoase de mate. De mate? Mare lucru. Uite ca și eu. Doar nu era să mă plec la un câine, ce să mă îmbolnăvesc de gripa aviară. Vai, ce pomi, eu nu consum fructe autohtone. Deci, nu mă interesează. Cuptor, ce faci? Mă duc direct la o pizza. Ce fântână, nu există sucuri, cappuccino la Alfredo și în final am primit și o ladă. Careva cruce? Mulțumim să vedem din lada cu nou de ajutului ce primesc fetele pentru fata moșului. 10, 10, 10. De fric. Pentru fata babei. 5, 5, 10. Asta este. Citiți povestea să vă amintiți. Până la următoarea probă, să primim următorii concurenți. Perechea numărul 2, scufița roșie și prietenul animalelor, lupul. Scufița roșie. Ălea-s de la stală. Fetița aparent cu minte, ascultătoare, harnică, care zi de zi merge prin pământ, are și la mâncare la bunicuța.
ale bunicii. Un corupător de minori, un individ mânat de dorința permanentă de a intra în casele oamenilor. Dar să lăsăm concurenții să se prezinte. Eu aș vrea să spun că mie nu-mi place povestea asta. Adică nu-mi place ce se întâmplă în familie. Păi spuneți voi, ce mamă cu scaun la cap își trimite fata singură prin pădure cu un coșuleț? Logic. Iar bunica asta cred că e o zgârcită fără pereche. Păi nu poate ea să dea un telefon să-și comande la domiciliu o pizza? Era în altă rețea. Și dacă totuși mă duc să duc coșulețul, păi ce îi învățăm noi pe copii că dacă avem o treabă de făcut, ne oprim la culări de flori? Iar lupul ăsta nesimțit, cu ochii mari, laberi mari, toate mari, crede că mă ademerește pe mine, schița roșie, trec în pas? Nu! Mie nu-mi place povestea asta care a fost băgată. Doamne, nici mie nu-mi place. Eu, om serios, pe cale de dispariție în România, specie ocrotită prin lege. Eu nu atac persoane lipsite de apărare. Și ce? Am ajuns bătaia de joc a juriului și aici, și cu cei 3 purgeluși, și cu capra cu 3 ieri. Eu n-am altceva mai bun de făcut decât să dau buzna în casele oamenilor. Auzi și că imit voci, dau buzna. Păi baba-i senilă, nu știe să deosebească vocea mea de cea mai nepoatei sale. Și în final, eu mă bat în gare de moție și cui pasă. Baba eliberă și ce 2 individe. Ce prostie! Mai vine și vânătorul, un braconier probabil, care nu știu cine l-a invitat în casa bunicii. Ce dacă avea pușca și cureaua lactă? Nu știu ce înțeleagă nimeni de albă ca zăpoata. Auzi, albă și al trăiește în pădure cu 7 bărbați. Am urmărit părerile concurenților. Să vedem notele jurului. Scuțița roșie. 10, 9, 10. Lupul, 8, 9. Mulțumim, juriu. Să trecem acum la ultima pereche. Greierele și furnica. Cunoașteți și aici despre ce este vorba. Așa că să-i lăsăm pe concurenți să se prezinte. Eu muncesc din greu de dimineața până seara. Vara, pe căldura distrugătoare, construiesc, pregătesc provizii pentru iarnă. Toamna, pregătesc murături, zacuscă. Aici îmi place. Nu scos invers. Iar seara, deși obosită, recapitulez pentru bar. Poate să vină iarna. Am ce mânca, stau la căldură, învăț în liniște. Pe mine nu mă interesează toate astea. Eu sunt tânăr, trebuie să mă distrez. Merg cu prietenii mei, cânt toată vara la gitară, ies cu prietenii mei, dansăm, bem, sucuri, jucăm biliard. Ce poate fi mai frumos? La iarnă vom vedea ce să gândim așa departe. Mergem la furnic, un pop de mâncare, un compot, pizza fumată, la bar, o ficiuică, ne descurcăm. Mergem la furnică, ne rugăm frumos, că doar e fată bună. De fapt, de care bună, cum se încheie povestea lor. Juriul, vă rugăm notele. Ascultă. În ce sens bună? 10, 8, 9. Pentru grele, 8, 9, 7. Mulțumim juriului. Urmează proba de dans. Nu e ca în vest, frate, noi ne gândesc peste noapte. Bagă furnica! Și noptele aprinse pentru eternitate. Nu că aș fi fost, însă n-am trecut de mine și